Mă bate gândul, mă picură frunzele, mă bate un gând care-mi tremură buzele. Încerc să stau calm, mă pierd în noapte, lăsând în spate multe lacrimi și șoapte. Mă uit în curte la vecinul și văd că o duce bine. Oare de ce o duce bine dacă nu-i mai drept ca mine, nu-i mai drept? Nici atunci când stă în picioare n-are carte, dar văd că are parte, frățioare, n-are carte, dar are ce vrea el, că face legea. E genul ăla care pe la școală nu prea trecea. Când petrecea nu se mai oprea o zi și o noapte, dar petrecea pe banii mei făcuți cu sapa în spate. Își parca mașina, eu trebuie să-mi sap grădina și vor să mă angajeze să le sap piscina. Un profesor are uneori fluturi în frigider, un senator are un cap de cerb într-un curet. Dacă înțelegi ce spun, înseamnă că în cui trebuie să dăm jos cerbul și să punem capul lui. Punem ochii pe tine, ține-te bine că venim. Avem venin, o să vă dăm să beți, dar nu putin, că cine vine printre voi și nu-i ca voi se duce dracu, știm. Scăpați de ei ca și de Kennedy din 63. Grevă după grevă, nu dezbat subiectul, dar le port respectul atunci când își mențin proiectul. La școală am învățat proverbul n-ai carte, n-ai parte, dar din păcate văd că nu e așa. În realitate mulți au carte și n-au parte. Nu le dau dreptate doar pentru simplu fapt că nu cred că o să trec la mate. Aș vrea să n-am carte, dar-mi place să citesc, aș vrea să am parte, dar văd că ei mă tot opresc și nu reușesc. Zâmbesc, scriu pentru popor, trăgând în piept verde, pișându-mă pe legea lor. I feel like flying over the sea. I can't stop trying, I wanna be free. You can go with me into the light, or you can stay here, I'm glowing. Acum mă bucur când văd bătrâni în centru citind ziare, pe bănci golim pe rând, ușor multe pahare v-au dat mat. Ei și acum se joacă dar cu piese. Aveți grijă ce mutare faceți, că oricum le iese. Poporul nostru trebuie să aibă grijă să nu mai fure ca prostul, că Timișoara stă la pândă de prin rap, prin studio. Mesaje de la oamenii de la ghetto. Revoluționarii și armata din Timișoara au stat față în față ca opera și catedrala. Au ascultat simfonia gloanțelor din fier, apărați doar de mila Dumnezeului din cer. N-ai voie să faci ce vrei tu, chiar dacă ești acolo. N-am fost acolo, dar știi că nu vorbesc ca ciolo. Nu intrați pe geam, dar tot ne furați din case și furați la fel de mult ca Adrian Stase. Aș vrea să merg pe insula lor să le piși nisipul, aș vrea să urc la volan și să le stric jeepul. Mă rog la Dumnezeu ca în timp ce semnează actul să vină un vas mare și să le scufunde actul. Avem texte dure ca un cap în gură care crapă buze. Avem și tupeul să nu ne cerem scuze, că nu facem diferența între voi și gunoaie. Conduceți voi turme de eu nu mă consider oaie. Scriu poezii pe care vi le bag prin boxe în case. După ce le trecem film pe la Studio 66. Vrei să faci spume ca un pitbull de aici bișon maltez. Înțelegi ce vreau să zic, că de asta nu contez. Degeaba încep să fumez dacă ție nu-ți place. Faci doar pentru că a spus ăla că așa se face. Rapul e rap, nu înseamnă Eminem sau Snoopy. E mai complicat decât șahul sau cubul Ruby. I feel like flying over the sea. I can't stop trying, I wanna be free. You can go with me into the light, or you can stay here, I'm glowing. Suntem toți în aceeași oală, nu există ierarhie decât pentru cei ce nu văd că asta e o prostie de căcat. Omul este crezi mai deosebit, ai impresia că toți dorm și doar tu te-ai trezit. Nu știu cine te-a prostit că contezi așa de mult. Pe mine nu mă deranjez, dar m-am săturat să te ascult. De mult n-am mai văzut tinere trezindu-se, însă mulți au dat-o pe roc doar spenguindu-se. Sunt multe trupe de hip-hop care cântă de șmecherie, care pun tot felul de tâmpenii pe hârtie. Sunt multe trupe de rock care fac doar gălăgie. Dintr-o mie, unul de copii, niciunul nu vrea să fie ca și ceilalți 1000. Și astfel sunt la fel, unul diferit de restul și restul exact ca el. Atât de puțin contează imaginea ta ce o lași în spate. Oricât ai fi de bine îmbrăcat, nu ai prioritate. N-are rost să faci ceva nobil, că oricum la nimeni nu-i pasă. Că stai acasă, că muncești sau că te învârți, nu prea contează. Toți suntem varză și țara e o plantație. Noi ne cultivăm pe plantație, grație ăstora care ne-au băgat televizor prin cablu. Dăm din cârcotaș în Seinfeld, că de la știri ne doare capul, ne ia dracu. Sau mai degrabă durerea de stomac, te-ai descurcat, stai relaxat. Oricum, ăștia-ți fi de hack, știu mai bine să numere banii decât populația din sărăcie. Bine că doar statisticile rămân pe hârtie. În România mai nou se face haz de prostie. Prostul râde de prost, căci că prostul nu prea știe. Ci că dacă râzi de prost, ești mai prost ca el să mor. Ce dracu studiați, băi? Ierarhia proștilor. Pe viitor să sperăm că nu o să se mai întâmple. Și mai încearcă, te rog, să folosești ce ai între tâmple. Vreau să deschid mințile la oameni, nu să-i critic, să le explic, să înțeleagă că e ok să fii cinic. Oricum nu contează că știi că totul merge la psihic. Și dacă ajungi să gândești așa, renunți la spiritul civic. Teoretic ți se pare simplu și totul e foarte clar. Practic îți este greu uneori să ieși din tipar. Măcar un minut pe zi să gândești global, fără să-ți pară bizar, să ți se pară normal. Să gândești cum alții nu cred că e normal, e un coșmar. Uneori se întâmplă să fii paranoic, gândești
ești ok, dar fiindcă n-ai schimbat nimic, nu ești eroic. Am oroare de oameni care sunt încă conectați la sistemul puțin care produce ratați, ci că formați pentru societate. Fac politică, oamenii prea mari pentru o lume așa de mică, te intrigă. Știu că ce-am scris nu o să schimbe viața, pleacă fața la instanța vieții, asta e prefața. N-are rost să te sparți, că poate mori. N-are rost să mori, că și așa trăiești în zbori. Ori de câte ori viața te stresează, adu-ți aminte că tot ce contează e că nimic nu contează. Asta a fost așa, știi? Că mai am de zis, știi?